Salutare tuturor și bine merg. Salutare tuturor și bine merg la un nou videoclip. Astăzi nu îl care Rivals. Nu așteptați. Ce scuze că nu am postat de mult. Chiar îmi cer scuze, dar nu am de telefonul ăsta. De un Samsung, normal că nu merge. Câte bușituri a prins, domnule. Ia, să dăm TV2. Eu că la level 88 n-am sniper și fratele meu la level 49 are sniper. What? Ce revolare băiatul ăla? Dar știi ceva? Hai că dau. Hai 1v7. Adică unul să fie mare, să ai 2000 level, adică viață, și noi 100. What? Ia ușor iubirea mea. Mi-a rămas o muzică în cap, nu mai știu. Și lasă ușor iubirea mea. A, da. Și nu uitați să dați un mare like și un subscribe și... mai mult la mine că am văzut că unul s-a dezabonat de la mine. Da, Construction. E harta mea preferată când e 1v7. Normal că 1v7. Uitați cât level are, 3000. Vedeți că n-am sniper. Dăm coasa. Dacă chiar am scris pe geampe, dar am uitat. Știi cum arată? Că sunt astea așa, dar așa îmi place mie. Aoleu, nu pot să mă duc. Dar știi ceva? Dacă RPG! Sau știi ceva să mă spun, vă spun. Eu mă ascund și îmi fac asta un pic mai mică. Și asta un pic mai puțin, vă rog. Acum mai vă place? Mam. Da, bravo băiatul! Uite, la 47 să ai sniper. What? Hai că revenim cu un nou update ca să terminăm. Ok? Da, așa câștiga băiatul ăsta care mi-a mult a trecut. Să-mi iau grenade. Eu ușor iubirea mea, să te văd toată lumea. Ce vreau să-i fac? Așa. Eu ușor iubirea mea. Dacă nu știți, v-ați... Nu, că o să mor. Să uită 3 oameni. Hai că revenim cu un update. Gata, mi-am pus în fața. Dacă vedeți degetul meu, mă scuzați. Sau la bine. Gata. Ora, iușo, ora. De ce nu te pui? Revenim cu un update. Da, iar a câștigat el. Da.
Nu, că nu știu deloc, mai bine nu mă duc. Dar dacă nu știți cum, dați aici unde vă duceți așa. Și puteți să vedeți. Iar care sunt eu, am dat 111 level, wow. Adică damage. Dacă mi-auziți puțin gălăgii, nu vă interesa. Bravo, bravo! Hai că revenim cu un update. Hai că am comandat un 1v1 normal. Nu mă dau cu 1v7 că... E frate, nu... Da, venim. Telefonul meu merge mai greu și de asta face așa de repede. Arena. Știu ce o să-mi iau. Ne îmbarcă scutul. Și molotov. Cred că ce nu pot să cad. E mult lag. Încercă să ia ca mine jump-pad-ul. Nu zic face. E bine. De ce sunt nebun? Bine, nu sunt la... Nu, dacă... Au la... Haide să burim! Așa joci? Iar. De ce sunt așa? Ce rău? Cât aveam? 19 viață. Bravo, taticule. Bebe. Cred că da, și cam asta a fost videoclipul și ne vedem data viitoare. Pa, pa!